Dacă nu știți ce să mai gătiți, azi vă vin în ajutor cu o rețetă pe bază de conopidă foarte gustoasă și care se pregătește într-un mod foarte ușor. Rămâneți până la final pentru a vedea rețeta pas cu pas. Pentru două porții avem nevoie de aproximativ 300 de grame de buchețele de conopidă, pe care le-am spălat foarte bine înainte. Punem la foc și o crăticioară cu destulă apă pentru a fierbe conopida. În ea vom adăuga și jumătate de linguriță de sare, iar pentru a elimina mirosul acela neplăcut pe care îl are conopida în momentul în care fierbe, vom adăuga 2 linguri de oțet. Eu am folosit oțet de mere, puteți să folosiți oțetul care îl aveți la îndemână. În momentul în care apa a ajuns la punctul de fierbere, adăugăm conopida și o lăsăm să fiarbă doar 3 minute din momentul în care apa a început să clocotească. Între timp vom răzui și un morcov pe care l-am decojit și spălat înainte, îl trecem pe partea aceea cu ochiuri mai mari a răzătoarei. Vom mai folosi și jumătate de ardei capia verde, pe care îl vom tăia în fâșii subțiri sau în cubulețe, depinde de gustul fiecăruia. Iar după ce s-a fiert conopida, o scoatem într-o strecurătoare și o lăsăm să se scurgă foarte bine. Mai avem nevoie și de jumătate de ceapă și de asemenea un cățel de usturoi. Tocăm ceapa mărunt, după care vom toca și cățelul de usturoi tot așa, în bucăți mai mici. Apoi punem o tigaie la foc în care adăugăm aproximativ 2 linguri de ulei, îl lăsăm să se încingă foarte bine, după care vom adăuga legumele tocate. Peste ele adăugăm un praf de sare și le vom căli aproximativ 4-5 minute la foc moderat. Putem să acoperim tigaia cu un capac pentru că în așa fel legumele se vor găti foarte bine cu aburul din interior. După 5 minute putem să oprim focul, legumele sunt gata, le lăsăm deoparte și continuăm cu rețeta. Spargem 3 ouă pe care le adăugăm într-un bol mai mare, peste ele adăugăm un vârf de linguriță de sare, punem de asemenea și jumătate de pahar de lapte, piper măcinat după gust, iar dacă vă place puteți să puneți și puțin oregano pentru o aromă cât mai plăcută. Batem totul foarte bine cu ajutorul unui tel până când se va omogeniza. Apoi adăugăm și 100 de grame de brânză feta răzuită, puteți să folosiți și o telemea mai nesărată dacă aveți. Amestecăm ușor cu o spatulă până încorporăm și brânza în această compoziție. Apoi adăugăm 2 linguri cu vârf de făină, ceea ce înseamnă în jur de 40 de grame. O încorporăm și pe aceasta cu ajutorul telului, după care vom adăuga legumele călite, care între timp s-au și răcit. Punem apoi și conopida fiartă, pe care o putem tăia în bucăți mai mici, pentru că așa se va încorpora foarte bine în compoziție. Iar opțional puteți să adăugați puțină șuncă presată, tăiată în fâșii subțiri, sau ce aveți prin casă, salam, cârnăciori, tăiați în bucăți mai mici. După ce am amestecat totul foarte bine, mi-am dat seama că nu am pus praful de copt, așa că am pus jumătate de linguriță de praf de copt și l-am dizolvat cu o lingură de oțet, după care l-am pus în această compoziție și am mai amestecat încă puțin pentru ca acesta să se încorporeze. Voi puteți să adăugați praful de copt odată cu făina, eu am uitat să-l adaug în acel moment și l-am pus acum, dar nu-i nicio problemă pentru că el își va face treaba oricum, s-a încorporat foarte bine în compoziție. Apoi tapetăm o tavă cu hârtie de copt, punem toate ingredientele în interior, după care le distribuim în mod uniform pe toată suprafața tăvii. Și să vă spun și dimensiunile tăvii mele, sunt de 20 pe 20 de centimetri. Punem încărica la cuptorul preîncălzit la 180 de grade Celsius, căldură de sus și de jos, pentru aproximativ 30 de minute. În ultimile 5 minute o vom scoate de la cuptor, iar pe deasupra ei vom presăra puțin cașcaval ras. Nu foarte mult, în jur de 30-40 de grame, pentru a se gratina foarte frumos la suprafață. O mai introducem la cuptor pentru alte 5 minute și o lăsăm să se gratineze, după care o putem scoate. Așa arată mâncărica cu conopidă după 30 de minute, am scos-o de la cuptor, am lăsat-o să se răcească timp de 5 minute în tavă, după care cu tot cu hârtia de copt am scos-o pe un tocător. Iar pentru a scoate hârtia de copt mai ușor de la bază, am rupt-o în ambele părți, după care am introdus pe dedesubt o spatulă din aceasta mai mare și am tras de hârtia de copt. După cum vedeți, aceasta iese foarte ușor. Acum nu ne rămâne decât să o porționăm și să o servim atât timp cât este caldă. Haideți să vă arăt cum este și la interior. Ia uitați-o, este foarte bine închegată, are un miros extraordinar de plăcut și după cum vedeți și aspectul este unul extraordinar. Încercați și voi această mâncărică cu conopidă pentru că cu siguranță vă va încânta.
Ei, dragilor, sper că v-a plăcut rețeta. După cum ați văzut, este foarte ușoară. Nu uitați să-i dați un like și totodată să o distribuiți și cu prietenii voștri. Eu vă mulțumesc tuturor pentru vizionare și ne vedem la videoclipul următor.